Deci n-am putut să mă abțin să nu filmez casa asta. Este prea superbă. Deci cine a investit bani în casa asta, Merry Christmas everyone. E prea superbă. Uite și cirbul de deasupra casei, nu știu dacă se vede. Oh. Mamă, deci trebuie să consume ceva curent casa asta. Bine, bine. Consumă, dar într-adevăr e foarte frumos. Hai să vă mai arăt ceva. Pe aici nu-mi permit ca să mă apropii mai mult, dar acolo e o iesle. E o casă așa ca din povești. Uite-l și pe Moș Crăciun care dansează și cântă. Ăsta întreabă dacă l-a văzut pe Santa. Da, în fine, superb. Și ca să nu mai zic că peste drum se mai află o casă. Bine, nu e chiar atât de frumoasă, dar e frumoasă așa în sinea ei. A? Ce ziceți? A, cerbii se mișcă. Ia uite-i, mă. Deci cerbii se mișcă, au fel de... Foarte tare. Deci foarte tare. Moș Crăciun, Sania trasă de reni. El își mișcă mânuțele din când în când. Oricum, superb. Wow. Atâta pot să zic, wow.